Știai că în Taormina poți sta pe treptele unui teatru vechi de peste 2000 de ani și să vezi în același cadru Marea Ionică și un vulcan activ? În clipul acesta îți spun 10 lucruri esențiale de știut despre Taormina, de la locuri iconice, grădini ascunse, preparate pe care trebuie neapărat să le guști sau seriale filmate aici. Și rămâi până la final, căci la punctul 10 îți dau un traseu pe care să-l copiezi direct pentru vacanța ta din Taormina. Primul lucru, Taormina este mică, dar poziționată excelent pe hartă. E cocoțată pe un deal deasupra Mării Ionice, între Catania și Messina, cu vulcanul Etna în spate, ca un uriaș care o veghează. Orașul are doar câteva mii de locuitori, dar în sezon atrage valuri de turiști. Totul este pietonal în centru, mașinile rămân în parcare, iar parcările se aglomerează foarte repede. Ar trebui să știi asta și să ții cont că străduțele sunt extrem de înguste. Important de știut e că Taormina nu este un mega oraș, ci un sat mare așezat pe o stâncă, plin de istorie și de priveliști. Asta înseamnă că îl poți acoperi bine într-o zi sau două și fiecare colț arată ca un decor de film. Ca să te bucuri de tot, ar fi bine să vii cu încălțămintea potrivită. Îmi vei mulțumi pentru asta. Tutto quello che c'è dentro lo sciutico, uno lo sa. Al doilea lucru de ținut minte este că experiența ta în Taormina este legată de Corso Umberto, strada principală care leagă Porta Catania de Porta Messina. La prima vedere, vitrine, gelato, suveniruri, lume multă, dar dacă ridici privirea, vezi balcoane vechi, blazoane, ferestre de secole. Aici simți strat peste strat istoria locului. Greci, romani, arabi, normanzi, spanioli și probabil mulți alții. Ca să descoperi cu adevărat Taormina, mergi o singură dată pe Corso Umberto ca să-ți faci o idee și a doua oară obligă-te ca la fiecare 30-40 de metri să faci stânga sau dreapta pe o străduță sau pe alee îngustă și acolo vei descoperi adevărata Taormina. Al treilea lucru, Piața 9 Aprilie, simbolul orașului Taormina. Pavaj în carouri alb cu negru, biserici elegante, muzicanți stradali și o terasă mare deschisă spre mare și spre Etna. Aici este locul unde toată lumea se oprește să facă poze, să comande un șpriț sau să posteze pe social media. De sus, Piața 9 Aprilie nu mai arată ca o piață, este un balcon suspendat între mare și cer. În față, Marea Ionică se pierde în albastru infinit, iar în spate Etna veghează tăcut ca un martor al istoriei. Și cum vă spuneam, Taormina nu se vizitează, ea se contemplă. Seara aici se umple de turiști, pentru că este un loc excelent pentru a admira apusul. Dar nu este singurul loc din Taormina pentru acest lucru. Rămâneți cu noi și o să vă spun de cel puțin încă două. Al patrulea lucru, teatrul antic din Taormina.
E un teatru grec din secolul al III-lea înainte de Hristos, extins de romani și care încă se folosește pentru spectacole și concerte în aer liber. Când urci până sus, vezi de exact de ce este celebru. În față, ruinele scenei, în spate, marea și vulcanul Etna perfect încadrate. Și nu exagerez, este unul dintre cele mai spectaculoase cadre din toată Sicilia. Al cincelea lucru, vila comunale. Taormina are un parc care nu pare să fie mare lucru pe hartă, dar este aur curat. Grădinile de aici au fost create la final de secol al XIX-lea de o nobilă scoțiană care a venit aici, s-a îndrăgostit de loc și a făcut un fel de grădină de colecție, cu plante exotice, palmieri, cactuși și tot felul de construcții bizare ca niște mini-turnuri și foișoare. Mi-a adus aminte oarecum de castelul reginei Maria de la Balcic. Are oarecum același concept. În timpul verii, ziua parcul este locul perfect de fugit de soare și de aglomerația de pe Corso Umberto. Și ce important de știut e că la capătul terasei ai unul dintre cele mai tari locuri de admirat apusul din Taormina, cu vedere către Isola Bela și întreaga coastă. De multe ori aici e mai puțină lume decât la Piața 9 Aprilie. Ține cont de asta. Al șaselea lucru, Taormina nu este doar un oraș sus pe stâncă, are și plajă. La poalele dealului, de-a lungul coastei, se află Giardini Naxos, primul oraș grec întemeiat pe insulă. Giardini Naxos nu este doar o stațiune la malul mării, ci aici este locul unde a început povestea Siciliei. Aici, în secolul al VII-lea înainte de Hristos, grecii au fondat prima lor colonie din Sicilia, iar astăzi istoria se împletește firesc cu viața de vacanță. În mitologia greacă, Sicilia este una dintre cele mai periculoase opriri ale lui Ulise, eroul rătăcitor din Odiseea. Aici trăiau ciclopii, uriași și sălbatici, iar Polifem, fiul lui Poseidon, l-a prins pe erou în peștera sa. Ulise a scăpat nu prin forță, ci prin inteligență, orbindu-l pe ciclop și fugind pe mare. Dar mânia lui Poseidon i-a prelungit drumul spre casă cu ani de rătăciri și de atunci Sicilia rămâne un simbol al încercărilor, al pericolului și al minții care învinge. Din Taormina cobori cu funivia la Mazzaro și de acolo ajungi la Isola Bela, insulița legată de țărm de o limbă îngustă de pietriș. În funcție de maree, treci uscat sau prin apă până la genunchi. Golful e mic și foarte fotogenic, iar apa foarte clară. Mult timp insula a fost proprietate privată, acum e o rezervație, deci ai acces într-un loc unde în trecut doar câțiva norocoși aveau. Al șaptelea lucru, deasupra Taorminei există un loc neapărat de vizitat, Castel Mola.
E un sat mic și pitoresc în vârf de stâncă și este considerat unul dintre cele mai frumoase sate din Sicilia. Din Taormina ajungi la Castelmola foarte ușor. Satul se află la aproximativ 5 km distanță, sus pe munte, și poți ajunge cu autobuzul local care face un sfert de oră sau cu mașina pe un drum îngust și șerpuit, dar bine asfaltat. Pentru cei care vor o experiență mai specială, traseul pe jos durează aproximativ o oră și jumătate și oferă priveliști spectaculoase. De aici priveliștea e o adevărată nebunie. Vezi Taormina cu întregul teatru antic decupat în stâncă și marea, și pe cealaltă parte vezi Etna și văile din jur. Nouă ne-a plăcut mult acest sat, motiv pentru care îi vom dedica un clip aparte. Apusul de la Castelmola e pură magie. Soarele se stinge peste Taormina, marea se aprinde în aur și Etna rămâne o siluetă calmă pe fundal. Totul devine liniștit, cald și intens. Un moment scurt, dar imposibil de uitat. Și nu degeaba se zice că cel mai frumos apus din Sicilia îl vezi de aici, din Castelmola. Lucrul 8. Ce trebuie neapărat să guști când ajungi în Taormina. Regula de aur ca să nu cazi în capcane turistice: evită meniurile cu poze uriașe, în zeci de limbi la intrare și caută locuri cu meniu scurt și oameni care vorbesc italiană la mese. Locurile frecventate de localnici sunt cu siguranță cele mai bune. Uite câteva preparate pe care merită să le cauți în meniu. De exemplu, arancini. Sunt bile de orez umplute cu ragu, brânză sau spanac, pane și prăjite, perfecte ca street food atâta timp cât te plimbi. Începeți prânzul cu antipastei. Platourile abundă de brânzeturi locale, măsline, caponata de vinete, legume marinate, pește sărat sau fructe de mare, toate merită să deschidă apetitul. Sunt simple, colorate, aromate și spun din primele minute povestea bucătăriei siciliene. Pastele cu fructe de mare sunt esența Siciliei, la malul mării. Fără sosuri grele, doar gustul mării intens și curat, exact așa cum se mănâncă pe coastă, cu briza Mediteranei în aer. La desert nu rata cannoli siciliani, rulouri crocante umplute cu ricota dulce. Merg excelent cu un pahar de granita, un desert răcoritor din gheață zdrobite și fructe, lămâi, migdale, chiar și cafea. Ca fapt divers, pasta la Norma s-a născut în Catania, la pălele Etnei, și a fost numită după opera Norma a lui Bellini. Se spune că era atât de bună încât a fost declarată o capodoperă. Vinete, roșii și ricota, simplu, dar legendar. Merită încercat. Lucrul 9. Poate că nu ți-ai dat seama, dar posibil să mai fi văzut Taormina undeva pe ecran. Sezonul 2 din The White Lotus, serialul HBO, a fost filmat în mare parte aici și în jurul hotelului San Domenico Palace. Hotelul, o fostă mănăstire din secolul XIV, este amplasat pe o stâncă cu vedere directă la mare. Nu trebuie neapărat să stai acolo, că evident, tarifele sunt dintr-un alt film, dar poți trece prin zonă să vezi clădirea și să recunoști cadre din serial. Al 10-lea lucru, și poate cel mai important: cât timp merită Taormina și cum să o organizezi ca să nu pară o oprire în grabă. Dacă ești într-un road trip sau pe grabă, ar trebui să-i aloci măcar o zi plină. Ideal ar fi să-i aloci măcar 2 zile ca să simți orașul, nu doar să-l fotografiezi. Și dacă tot ai ajuns în Taormina, poate ar trebui să consideri o ședere un pic mai lungă și să-ți legi sejurul de o plimbare pe Etna sau o vizită la Il Padrino, în satele în care s-a turnat filmul Nașul. Asta e ceea ce am făcut noi. Dacă optezi pentru 2 zile în Taormina, iată propunerea noastră. În prima zi, descoperi La Paz. Dimineața,
mergi pe Corso Umberto și vizitează piața nouă a Pili. La mijlocul zilei, Teatrul Antic, iar după amiaza Vila Comunale și explorează străduțele laterale. Pentru cină, oprește-te undeva în orașul vechi pe o străduță laterală. Va fi mâncarea foarte bună și un preț mult mai acceptabil. A doua zi, bucură-te de mare și de vederea de sus. Mergi de dimineață la Mazzaro și Isola Bella. Dacă ai timp, fă o vizită și la Giardini Naxos, iar după amiază, întoarce-te în Taormina. Bucură-te de priveliște și de după amiaza de shopping. Seara, consideră o urcare la Castel Mola pentru panoramă, vin de migdale și cadre de sus, admirând un apus de poveste. Dacă ți-a fost util acest clip și te-a ajutat să vezi Taormina cu alți ochi, apasă butonul de like, chiar ajută mult ca YouTube să arate acest clip și altor călători pasionați. Și nu uita să dai subscribe și să activezi clopoțelul ca să nu ratezi alte episoade despre orașe și locuri autentice din Europa. Mersi!